Bună prieteni, bine v-am găsit la un nou episod și astăzi vom lucra la un calculator Windows Lenovo și acest calculator este de fapt un all-in-one de la Lenovo. Sunt ca și cele de la Apple, au totul integrat în monitor și astăzi o să facem upgrade la un hard SSD și o să-i punem și 8 GB de RAM și o să vă arăt cum să-l deschideți, cum este structura înăuntru și ce este diferit față de Apple. În primul rând, calitatea materialelor, cu toate că n-a fost ieftin și nu sunt rele materialele în el, a fost undeva la vreo 800 de euro, dar este din plastic, nu este din aluminiu și înăuntru structura lui e un pic diferită. Ce e frumos la modelul ăsta e că să desfaci capacul, n-ai nevoie de șuruburi, o să vă arăt imediat, dar prima oară să vă arăt un pic cum arată. Deci monitorii de 21 de țoli, ai cameră web, microfoane, aici sunt boxele, normal că ai wireless încorporat. Atunci, pe partea asta avem DVD și în spate avem pentru curent, pentru LAN, internet și două USB-uri și mai avem USB-uri, un USB 3 pe partea dreaptă a lui pentru microfon și pentru căști, încă un USB pe USB 2 și cele din spate tot USB 2 sunt și un card reader. Da, cam atât ai. Tot și ai tastatură și mouse, evident, la el. Mănâncă barba. Da, o să-l pun așa acum și o să vă arăt cum se desface. Ăsta este încărcătorul. Este exact ca și un încărcător de laptop, pentru că de fapt în el sunt piese de laptop, doar hardul, cred că la modelele astea, că este unul dintre cele modele mai vechi, cred că e de vreo 5 ani, mai mult ca sigur că are hard de 3,5 țoli, dar placa de bază și toată structura lui de fapt e de pe un laptop Lenovo, doar pusă într-o carcasă mai mare, cu monitor mai mare și cu aerisire mai bună, ventilație mai bună. Tot ce avem nevoie pentru a-l deschide este o spatulă și gata. Acum el teoretic nu trebuie forțat, doar trebuie un pic împins din toate părțile și el va ieși. Gata. Da, ăsta e hardul de 3,5, cum am spus. Aici o să montez celălalt hard SSD și după aceea, cu ajutorul lui Acronis, cum v-am arătat în alt video, am să clonez hardul și după aceea o să fac și o curățare la Windows. O să văd de malwares, de adware, tot felul de probleme care există, cookies, ca să-l optimizăm un pic, programe care nu au nevoie să pornească la început. Aici avem RAM-ii, are doar un slot, de aceea eu am comandat acum 8 GB de RAM dintr-o singură bară, pentru ca să-i înlocuiesc. Dar pentru ce trebuie eu acum să fac? Că mă ajung și 4 GB de RAM pentru clonare, pentru setări și atunci îl duc la client cu tot 8 GB de RAM pe el. El are un Intel Core i3 de 1,7, 4 GB de RAM și hard de 500 de GB HDD. Noi o să punem un SSD și o să-l facem la 8 GB de RAM. Iarăși, calculatorul este folosit pentru uz personal, de o familie și sincer eu recomand astfel de calculatoare all-in-one. La ora actuală găsiți și la 5-600 de euro. Dacă stați să calculați tot costă un laptop, pentru că majoritatea care își cumpără laptop, de fapt nu și le cumpără pentru mobilitate, și le cumpără pentru că nu ocupă atâta loc în casă, pentru că... Dar ăsta este de fapt un laptop cu ecran mai mare și puteți să-l puneți pe birou, arată și bine. Aveți numai două cabluri dacă aveți tastatură cu cablu și mouse dacă nu, dacă și alea aveți wireless, aveți un singur cablu de curent, la fel ca la laptop.
doar că răcirea este mai bună, ai un display mai mare și poate fi mai ușor reparat. Chiar dacă sunt foarte multe șuruburi care trebuie demontate, dar poate fi reparat, aia nu e o problemă. Bun, eu o să montez acum hardul SSD înăuntru și după aceea o să-l clonez. Asta e carcasa pentru hard, ăsta e hardul vechi și ăsta e hardul nou. După cum vedeți, ele sunt mult mai mici, ăsta vine în dimensiunea de 2,5 țoli, ăsta e de 3,5. De fapt, hardul SSD e mult mai mic în interior, el fiind doar o bară, el având cutia asta externă de metal pentru a putea instala în laptopuri sau în all-in-ones ca să suporte modalitatea de prindere și de conectivitate. Ca să putem să folosim carcasa din nou, ca să nu joace hardul, să nu avem nevoie de așa ceva. E un adaptor ca să transforme un hard de 2,5 în 3,5 și ăsta de fapt va veni montat aici și hardul vine pe el. Hardul va veni prins pe partea din spate cu 4 șuruburi, 1, 2, 3, 4 și atunci va fi montat aici, după care va veni montat înapoi în calculator. Și acum l-am montat înapoi, deci așa va arăta și hardul acesta va rămâne, o să-l punem într-o cutie externă și îl va folosi clientul ca și hard extern. Pentru că el încă este bun pentru a stoca date pe el, dar nu mai este bun pentru sistemul de operare. Vă mulțumesc, prieteni, că v-ați uitat. Sper că v-a ajutat acest video. Dacă aveți întrebări, nu uitați să mi le puneți în comentarii. Nu uitați să vă abonați, să dați share, să dați click pe clopoțel. Vă doresc numai bine, sănătate și aveți grijă de voi.